Bun venit la podcastul Channeling Journeys with Dira Romania. Sunt gazda voastră, Roxana Călin, fondatoarea Academiei de Channeling Dira România și vă invit să vă alăturați acestei călătorii captivante de descoperire și transformare spirituală. În episodul de astăzi am bucuria de a vă prezenta pe Roxana Pasat, o astrologă respectată și consilier în dezvoltare personală. Povestea profundă a Roxanei este strâns legată de practica channeling-ului, care nu doar a influențat traseul personal, ci a devenit și o parte integrantă a vieții ei de zi cu zi. Vom explora povestea unică a Roxanei, descoperind cum channeling-ul a modelat evoluția ei și cum îl integrează cu pricepere în interpretările astrologice și în existența cotidiană. Alăturați-vă nouă pentru a dezvălui puternica sinergie dintre channeling și astrologie și cum acestea lucrează în tandem pentru a ghida și împuternici indivizii în călătoria lor spirituală. Vă mulțumim că vă alăturați acestui episod și vă invităm să rămâneți cu noi pentru a descoperi conexiunea înviorătoare dintre channeling și astrologie în viața Roxanei. Bună, Roxy, și bine ai venit! Menționez că Roxana Pasat este unul dintre astrologii mei preferați. Te iubesc maxim, da, neapărat trebuie să-ți spun asta. Și tot prin astrologie am aflat că noi într-o altă viață suntem chiar surori. Într-o viață paralelă, nu? Într-o viață anterioară, paralelă, oricum vrei tu să-i spui, da. Bună, Roxana, mulțumesc tare mult pentru invitație. Chiar mă simt onorată să fiu astăzi aici, să povestim împreună și vedem ce descoperim. Abia aștept, pentru că fiecare poveste este fascinantă, mai ales poveștile celor care au trecut prin mâinile channeling-ului, ca să zic așa. Și sunt foarte entuziasmată să povestești despre tine, pentru că da, chiar ai o viață foarte interesantă. Și mi-ar plăcea să aflu, sau mai degrabă poate ascultătorii noștri ar dori să afle cum ai descoperit pentru prima dată practica de channeling și ce te-a atras către acest domeniu fascinant, pentru că da, este fascinant. Eu, de fel, chiar sunt o persoană care îi place să încerce orice. În primul rând, din prisma faptului că noi, ca și oameni, în societatea în care trăim, deși avem accesul la atât de multă informație, de cele mai multe ori nu cunoaștem informația în profunzime. Auzim din stânga, din dreapta, channeling, hipnoză, regresie, astrologie, etc. Însă poate că nu căutăm neapărat să vedem exact ce înseamnă lucrul respectiv sau practica respectivă și ne luăm așa după ce auzim în jurul nostru. Cred că acum 2 ani, mai mult sau mai puțin, după o consultație astrologică pe care am avut-o eu, la mine povestea a început în felul următor. Eu îmi doream copii. Simplu. Mi-a apărut pe Instagram într-o zi un astrolog ce scrie acolo că face hărți, una alta. Eram fascinată oarecum de lumea aceasta spirituală, însă nu mi-am asumat-o cu adevărat niciodată. Era doar la nivel de hobby, să spunem, de plăcere. Și după o consultație astrologică în care am descoperit foarte multe aspecte legate de anumite blocaje pe care le-aș avea eu, de anumite frici, foarte multe dintre ele care nu erau nici măcar ale mele, am primit recomandarea să merg în zona aceasta de channeling. Nu știam ce înseamnă channeling, m-am interesat tocmai din prisma faptului că, neștiind ce înseamnă, aș fi putut din prima să spun, nu, că nu știu ce e. Diferența o face persoana care chiar caută să vadă ce înseamnă lucrul respectiv și dacă rezonează cu el. După ce am aflat puțin despre ce înseamnă neapărat practica aceasta și cât de benefică ar fi, țin minte și acum că ți-am scris și apoi am povestit puțin, mi-a plăcut tare mult abordarea ta, sinceră să fiu, în ideea în care chiar am stat, cred că mai mult de jumătate de oră în telefon, doar explicându-mi ce înseamnă această practică
în ce măsură mă poate ajuta și cum vor decurge întâlnirile noastre. Pentru mine personal, channeling-ul pot să spun că mi-a schimbat viața. Și nu o spun doar ca să te laud, ci o spun chiar din prisma faptului că foarte multe aspecte din viața mea erau sub semnul întrebării, mi erau atât de necunoscute și eram într-o zonă atât de anxioasă, atât de depresivă. Eram într-o zonă în care parcă nimic nu mergea în viața mea, nici din punct de vedere profesional, nici din punct de vedere al relației în care eram în momentul respectiv, nici măcar eu cu mine afectiv nu eram ok. Și atunci, în momentul în care am început să facem ședințele de channeling, cred că cel mai mult pentru mine a rezonat faptul că am văzut de unde vin toate blocajele mele și care e de fapt rădăcina lor. O simplă anxietate, care eu credeam că e de fapt a mea și că s-a întâmplat ceva în viața mea de mi-a produs acea anxietate, era de fapt o suferință a tatălui meu, poate, când eram mic copil și a venit la mine și acum fă ceva cu ea. Și atunci foarte multe aspecte din viața mea, cel puțin după aceste ședințe cu tine, nu numai că s-au îmbunătățit, ci le-am înțeles, le-am integrat și am putut astfel nu neapărat să vindec, cât să integrez toate aspectele respective și să văd poate anxietatea mea sub o altă formă, să văd depresia mea sub o altă formă, să înțeleg de fapt ce vrea de la mine. Și atunci, pentru mine personal, a fost ca o schimbare de direcție. A fost un moment în care m-am regăsit pe mine și m-am cunoscut așa cum nu m-am cunoscut niciodată. A fost un moment în care mi-am găsit misiunea, să spun așa, în viață și mi-am găsit direcția în care să merg. Chiar și faptul că după ședințele respective eu m-am apucat să studiez astrologia, eu mi-am schimbat complet viziunea asupra relației mele. Eu în 4 ani de zile nu am reușit să-mi stabilesc data anunții și am făcut-o într-o ședință cu tine. Da, eram prin la mijlocul procesului, cred. Exact, da. Întrebarea mea a fost când mă mărit și eu în viața asta? Păi că tu. Ok, 4 februarie, gata. Și aia a fost. Și aia a fost. Și în 3 luni eu m-am căsătorit și așteptam de 4 ani. Așteptai tu confirmarea exact. divinului din tine. Divina feminină. Exact. Dar mulțumesc, dar ai putea să împărtășești o experiență personală în care sesiunile de channeling au avut un impact semnificativ asupra vieții tale? Cred că fiecare ședință a avut într-adevăr, dar ceva ce îmi vine în minte în momentul de față, țin minte că într-una din ședințe lucram pe chakra gâtului. Eu de când mă știu, de mic copil, cumva am fost oarecum blocată, să spun, din punct de vedere al exprimării de sine. Mă exprimam mult, dar nu într-un mod benefic pentru mine și pentru interacțiunea pe care o aveam cu persoanele din jurul meu. Și atunci țin minte și acum că în timp ce lucram pe chakra gâtului și am descoperit oarecum de unde vin aceste blocaje și de unde venea toată exprimarea mea aceasta puțin agresivă, să spunem, puțin imprevizibilă, un impuls din acela ce nu-l puteam stăpâni. Țin minte și acum că la câteva zile după, când eram în acel proces de integrare, am început să-i spun iubitului meu de atunci, soțului meu de acum, am început să spun propoziții precum eu mă simt într-un anumit fel și am nevoie de la tine de un anumit lucru. Aspecte pe care eu nu le spuneam niciodată, ci aveam impresia că el îmi citește gândurile și el ar trebui să știe cum să se comporte cu mine, dar spoiler alert, femeia nu vine cu manual de instrucțiune, din păcate, deși ar fi benefic. Și consider că ăla a fost un moment decisiv pentru noi în relație. Chiar am cumva impresia că momentele acelea în care noi lucram pe fiecare chakra și să vedem ce se întâmplă acolo, au făcut pentru mine cumva să realizez
că e mai mult de atât, e mai mult de felul în care credem noi că ceilalți ar trebui să ne ghicească gândurile și să știe cum să se comporte cu noi, și mai întâi trebuie să aflăm noi, de fapt, și de drept ce vrem și cum ne simțim. Și atunci, pentru mine, ăsta mi-a venit în minte pentru că a fost un moment care m-a impactat destul de mult în relația mea și comunicarea dintre mine și soțul meu a devenit mult mai bună, în ideea în care până și el a început să se deschidă foarte mult față de mine, lucru ce nu se întâmpla până atunci. La fel, probabil și el credea că trebuie să-i ghicesc gândurile. Și consider că atâta timp cât energia mea s-a schimbat în momentele respective, și el a simțit să se deschidă mai mult, pentru că eu nu mai blocam câmpul respectiv, nu mai blocam energia respectivă de a-l lăsa pe el să fie masculin. Pentru că și asta era una din probleme ce descoperisem noi în ședințele noastre, fix echilibrul acesta dintre energia feminină și energia masculină. Și atunci eu, fiind atât de mult în energia aceea masculină, el nu mai avea loc de mine. Face foarte mult sens și ai explicat-o foarte clar și foarte bine, așa cum explici tu toate lucrurile, mai ales în ședințele tale de astrologie. Ai o dicție perfectă de terapeut. Și mulțumesc. Și cum găsești echilibru dintre channeling și activitățile cotidiene? Cum te ajută această practică să-ți menții claritatea și să te conectezi mai profund cu tine însăți? Cumva cred că fiecare ședință astrologică pe care o țin îmbină foarte mult pur și simplu citirea unei hărți astrologice cu această practică a channeling-ului. Și îți spun de ce. În primul rând, eu în momentul în care deschid o hartă, există ceva ce mă atrage în harta respectivă. Fiecare astrolog are cumva propria viziune. Fiecare astrolog începe de undeva, să spunem, în momentul în care deschide o hartă. Eu nu îmi pun în minte să încep cu absolut nimic, ci pur și simplu deschid harta și văd ce vine spre mine. Și atunci e fix conectarea, da, să spunem, în această practică de hipnoză conștientă, pentru că asta este channeling-ul, Da. o hipnoză conștientă, o stare meditativă, să spunem, o stare în care noi ne conectăm de fapt și de drept tot la noi, tot la intuiția noastră și permitem ca informația efectiv să curgă prin noi. Și atunci eu ce fac? Fiecare ședință de-a mea, și o spun în premieră, eu înainte să încep ședința astrologică, intru în starea de channeling și bineînțeles că mulțumesc canalului divin pentru că îmi permite să țin acea ședință în respectiva stare și în același timp cer ghidare, dar nu cer ghidare pentru mine, ci cer ghidare pentru persoana cu care urmează să am respectiva ședință. Și consider că se îmbină atât de frumos. Chiar am un exemplu concret acum vreo 2 săptămâni. Eram într-una din ședințe și văzusem într-adevăr un aspect ce ar fi însemnat un anumit abuz. Putea fi un abuz verbal, putea fi un abuz de foarte multe lucruri, însă în mintea mea tot auzeam anumite cuvinte, anumite țipete, era o tensiune foarte mare din punct de vedere sexual, să vorbim foarte punctual, că nu ne ascund. Da. Și am avut o oarecare reținere în a întreba persoana respectivă. Însă mai apoi discuția a dus în așa fel încât s-a pomenit, să spunem așa, aspectul respectiv. Și atunci mi-am dat seama că pentru mine o ședință astrologică nu e doar o ședință în care eu îți spun ok, Marte în Venus îți face asta, Mercur în Leu îți face asta. Pentru mine e mult mai mult de atât, până și în momentul în care se face, de exemplu, analiza karmică și vedem fricile tale, blocajele tale, ce te împiedică pe tine să nu evoluezi în viața asta, în momentul respectiv, tocmai pentru a oferi o informație cât mai clară și o viziune cât mai amplă a problemei respective sau a blocajului respectiv, starea de channeling cumva oferă acele, să spunem, mici bucățele lipsă din harta ta. Pentru că eu îți pot spune, uite, tu ai, de exemplu, un blocaj în ceea ce privește comunicarea, dar hai să vedem de unde vine.
Și mai important de atât pentru mine în ședințele mele e hai să vedem ce facem cu el. Și atunci starea de channeling îmi permite mie să ajut clienții mei nu doar să afle despre ei, ci să afle și ce să facă cu anumite aspecte. De aceea eu merg foarte mult pe anumite recomandări. Bineînțeles că fiecare decide ce face cu informația primită, fiecare decide dacă vrea sau nu să integreze sau dacă se află în punctul acela al vieții în care să integreze sau nu anumite aspecte, dar consider într-adevăr că starea de channeling se îmbină atât de frumos cu astrologia, pentru că primești o informație atât de clară și atât de amplă în ceea ce te privește pe tine, ca și suflet, ca și energie, ca și om, încât tu în momentul în care ai terminat ședința respectivă, tu știi ce ai de făcut. Perfect, mulțumesc. Ai explicat foarte clar această zonă de intersecție între channeling și astrologie și îmi place că te-am întrebat cum îmbini tu channeling-ul în viața ta cotidiană. De fapt, viața ta cotidiană înseamnă astrologia. Cum te ajută pe tine channeling-ul să trăiești? Da, mă ajută pentru că sunt în ședințe de astrologie non-stop. Exact. Asta e bine când nu ai timp să respiri între ghilimele, da? De atâtea ședințe. Chiar, sincer, te recomand cu tot sufletul și cu toată inima, pentru că atunci când întrebi un om despre viața lui și se identifică cu munca lui pe care o iubește atât de mult, bineînțeles, nu se duce în zona de sacrificiu, că nu aici ne referim. Ei, momentele eu le ador cel mai mult. Chiar consider că pentru mine, cumva, astrologia, channeling-ul, toate aceste practici spirituale, să spunem așa, pe care am început eu să le identific în viața mea, cumva chiar au devenit rutina mea zilnică și chiar a devenit un stil de viață. Eu până acum eram o persoană genul acela control freak. De obicei se spune într-adevăr că vărsătorii gândesc foarte mult în viitor. Noi nu ne putem bucura neapărat de prezent, Exact. însă prin ceea ce practic acum, prin astrologie, prin channeling, prin toate meditațiile, prin toate retreat-urile la care particip, chiar și retreat-ul la care am fost acum organizat de Dira în august, pentru mine eram ca un pește în apă. Deci eram atât de mult în zona mea de confort, încât dimineața când mă trezesc, mie îmi vine prima dată să fac o meditație sau să practic un exercițiu de recunoștință pentru simplu fapt că m-am trezit în dimineața respectivă și îmi continui ziua în stilul acela. Eu efectiv nu îmi mai fac griji dacă mi se anulează biletul, dacă n-am ce mânca mâine, nu mă mai interesează. Și mi se pare o schimbare atât de mare la mine, pentru că exact cum spuneam, eram un control freak, ceva rău, tare, ceva de speriat, adică n-ai cum. Încât acum am înțeles, că de aici pornește toată treaba, am înțeles că de fapt noi putem controla doar felul în care reacționăm asupra factorilor externi ce vin asupra noastră. Și am învățat că eu nu pot controla decât ceea ce fac eu și percepția mea asupra lucrurilor. În momentul în care eu cu mine sunt echilibrată și eu cu mine îmi dau voie să nu mă mai stresez pentru lucrurile acestea, să-i spunem mici, dar care în capul nostru par foarte mari într-un anumit punct al vieții, acela a fost momentul în care m-am liniștit și las să vină spre mine orice e nevoie să vină, pentru că de multe ori percepem a fi negativiști, ne putem percepe ca a fi foarte anxioși pentru că ne gândim, vai, am fost dată afară de la serviciu. Poate manifest acum și chiar mă dă afară. Asta e. Vai, am fost dată afară de la serviciu, mă stresez foarte tare. Dar poate am fost dată afară de la serviciu astăzi, ca într-o lună de zile eu să mă angajez într-un loc, poate cu un salariu mult mai bun și într-o zonă mult mai frumoasă și mai armonioasă. Și atunci, de fapt, e un lucru benefic pe care noi, pe moment, îl vedem ca a fi foarte negativ. Și am învățat să nu mă mai stresez pentru lucrurile astea. Am învățat să accept tot ce vine spre mine și am învățat să îmbin toate aceste practici, să nu fie doar niște practici, ci să fie un stil de viață, ceea ce mi se pare foarte important.
Da, într-adevăr, că atunci când stai în starea de channel, de fapt stai în starea de flow, stai în starea de surrender foarte mult. Exact. Și asta, da, ajută. Nu prea-ți mai pasă dacă plouă. Plouă, e ok că plouă. Pot doar să fiu martor la acest eveniment și atât. Exact, da. Mersi și ai explicat-o foarte frumos, Roxy. Chiar ai explicat-o foarte frumos. Mulțumesc, mulțumesc. Poți să-mi dai un exemplu concret despre cum channeling-ul și astrologia au contribuit în viața unui client atunci când le-ai îmbinat pe amândouă într-o citire, când ai adus poate o claritate, eu aș putea spune inclusiv exemplul meu, dar te las pe tine mai întâi să dai un exemplu, două, dacă e. M-am Cum gândit anume, la exemplul tău. spune cum anume a impactat sau a ajutat situația respectivă la momentul respectiv pentru un anume client atunci când ai îmbinat și channeling-ul, ce soluție a adus poate channeling-ul atunci când astrologia n-a văzut situația. Mi-aduc aminte concret, mai multe exemple, într-adevăr, chiar și al tău, cel în care Mhm. am stat în hărțile anumitor generații din spate și bineînțeles că vezi cum poate un potențial neexploatat de la, nu știu, generația a cincea ajunge la tine tocmai ca să fie integrat. Însă mi-aduc aminte perfect un exemplu în care o clientă de-a mea simțea foarte mult o anxietate pe care nu și-o explica. Deci viața ei era oarecum perfectă, să spunem așa, aparent perfectă, în ideea în care serviciul o mulțumea, relația o mulțumea, relația cu copiii o mulțumeau foarte mult, însă simțea că ceva lipsește. Și tot căutam în hartă să vedem, ok, hai să vedem Chiron, rana ta, dacă a fost integrat, dacă nu, cum te simți acolo. Nu, că totul e perfect. Super! Hai să vedem Lilith, fricile tale, tot ce ține de partea aceasta de umbră, ce vine cumva din subconștientul tău. E bine, nu e bine, dar sunt mulțumită. Ok. Și mi s-a părut foarte interesant că mi-a venit în minte cumva erau niște imagini despre un cuplu care se certa foarte tare. Ea spunea că nimeni nu se ceartă în familia ei, chiar, mulțumesc lui Dumnezeu, provenea dintr-o familie în care armonia era la ea acasă. Deci, efectiv, aparent, femeia respectivă avea o viață perfectă. Și eu tot spuneam, uite, eu văd un cuplu care se ceartă foarte mult și se ceartă foarte mult din punct de vedere financiar. Bun, am mai discutat puțin despre imaginile respective și cred că a doua sau a treia zi, între timp ea a căutat să vadă, am întrebat părinții, am întrebat bunicii, să vadă puțin dinamica familiei și într-adevăr, cred că la 2 zile mi-a scris că una din mătușile ei, de pe mamă, tată, nu mai țin minte exact, se certa foarte des cu soțul ei din cauza faptului că urmau să divorțeze și trebuiau să facă partajul și nu știau cum să se împartă cu apartamentul, cu banii, custodia copiilor, toate lucrurile acestea. Și cumva ea simțea acea dinamică în familia ei, deși aparent era o familie foarte armonioasă, dar de ce era armonioasă? Pentru că existau subiecte pe care ei nu puneau punctul pe ei. Ei nu discutau despre bani în casă, ei nu discutau despre educația copiilor în casă. Ei, și de acolo ne-am luat în altă ședință și am început să discutăm aspectele respective. Și mi s-a părut atât de revelator cumva pentru mine, pentru că aparent, știi cum, în momentul în care cineva vine la o ședință astrologică, nu mergi la psiholog, într-adevăr, adică tu nu ești dator să-mi spui mie viața ta, bineînțeles, Exact. o simți, dacă simți nevoia să te deschizi doar pentru ca dialogul să facă mai mult sens, eu pot să vorbesc o oră întreagă, 2 ore, eventual 4, despre tot ce văd în harta ta, fără ca tu neapărat să discuți cu mine. Însă ce face ca acea ședință să aibă mai mult sens e fix dialogul. Pentru că tu în momentul în care vorbești, eu îți vorbesc de fricile tale, de blocajele tale, de karma ta, de cum se arde karma, cum o poți sublima,
tu în momentul în care discuți cu mine, eu am o imagine mult mai amplă despre ceea ce se întâmplă în viața ta și momentul vieții tale în care te afli. E foarte important și asta. Și atunci, chiar exemplul respectiv m-a făcut pe mine să realizez că, îmbinând channeling-ul cu astrologia, eu pot ajuta o persoană mult mai mult decât o pot Mm. face atunci când pur și simplu țin o ședință astrologică și încep să-ți povestesc aspecte din harta ta. Ăsta ar fi un exemplu care mi-a venit acum în minte. Pe al tău l-am precizat și chiar au mai fost. Consider că, cred că în fiecare ședință cumva a mea îmbin puțin din partea aceasta de channeling și de intuiție foarte mult, pentru că sunt E, persoane care nu sunt foarte deschise. Într-adevăr, mhm. bineînțeles, e momentul fiecăruia. Sunt persoane care preferă să nu discute foarte mult, ci doar să asculte pentru a primi poate mai multă informație, Da. timpul. Și atunci consider că atunci când îmbin channeling-ul cu astrologia, cumva îmi dă mie, personal, o imagine mult mai amplă despre persoana respectivă și chiar cred că pot ajuta mult mai mult decât aș face-o doar dacă aș citi o hartă astrologică. Așa este și mulțumesc că ai menționat acel exemplu, pentru că este un exemplu foarte mult pentru constelatori. Noi făcând constelații, doar ai văzut, noi le facem constelațiile pe bandă rulantă, că sunt interioare, exterioare, pe lună, pe soare, nu contează, ele sunt acolo. Dar ce ai făcut tu cu ea ține foarte mult și de partea de constelații. În ce sens? În sensul în care, exact cum ai spus tu, da, la ea acasă era liniște. Dar vezi tu că în constelații sunt anumite legi ale iubirii, da? Și nimeni nu este uitat. Oricât de bine ți este ție, dacă mătușa ta, pe ea nu o bagă nimeni în seamă, tu ai să-i simți anxietatea, scuze, ai să simți strigătul după ajutor și tot ce are nevoie ca să fie auzită. Tu ai să simți și practic tu asta ai văzut. Partea aceasta în care, măi, noi aparținem, noi nu dăm uitării pe nimeni. Da? Noi facem parte dintr-un tot unitar al familiei și ca să dau și eu exemplul meu, măi, eu până anul trecut nu prea am rezonat cu astrologia, sincer zic. De ce? Pentru că pe mine m-a ajutat foarte mult channeling-ul și mă ajută în continuare. Eu nu prea rezonez cu alte practici în afară de ceea ce pot eu canaliza. Dar nu o fac asta dintr-o limitare, ci pur și simplu că nu rezonez. Ei bine, anul trecut a intrat în câmpurile mele astrologia, nici nu mai știu exact cum, și am început să merg la astrologi. Erau, bineînțeles, lucruri pe care eu le știam deja, lucruri pe care eu le-am lucrat deja, inclusiv la tine, tu ai văzut că tu mi-ai spus, dacă nu te-aș cunoaște, aș fi spus când mă uit în harta ta că ăsta ar fi un blocaj, dar văd clar că ai trecut deja peste el, deci nici măcar nu ți-l mai menționez, iar eu îți confirm că da, exact tot ce ai văzut tu este absolut adevărat. Deci asta mi s-a părut oricum fascinant la tine. Din astrolog în astrolog, da, din pură curiozitate, pentru că eu când merg să încerc toate terapiile, merg din curiozitate, chiar sunt curioasă ca un copil mic. Îmi Eu la spui fel. mâine că citește unul un var, mă duc să citească un var să văd ce este. Vin și Sunt eu. curioasă. Da, sunt foarte curioasă. Dar, măi, când am ajuns la tine, sincer și fără niciun apropo, fără nicio părere de rău sau, să spun, nu știu, fără niciun acuz la ceilalți astrologi, tu ai fost cea mai clară. Tu ai fost cea mai clară, am fost pe același sentiment, a ajutat foarte mult că tu știi channeling și atunci m-am putut deschide mult mai mult către tine. Te-am lăsat efectiv să înveți și gunoiul de sub preș. Și nu am avut nicio problemă să-l dăm afară împreună și să-l discutăm și să-l analizăm. Dar ceea ce mi-au spus alți astrologi m-au speriat, poate, știind că nu au cum să se întâmple oricum acele lucruri și că eu oricum am lucrat la acele aspecte și într-adevăr chiar nu s-au întâmplat ulterior pentru că eu am lucrat la ele, da? Văzând că m-au speriat, când am ajuns la tine, nu am avut dubii, din contră, pentru că știam că noi două am lucrat împreună și știam ce material am antrenat, da? Și etica, pentru că aici contează foarte mult și etica, iar tu ai folosit etica, nu știu, ca o mănușă.
și o folosești în continuare în ședințele tale. Dar tu m-ai liniștit foarte mult, și mi-ai spus, băi, aceste aspecte nu sunt chiar așa de urâte precum par, pentru că, uite, aici în hartă ți arată că dacă nu ai fi lucrat aici, s-ar fi întâmplat asta și etc. În același timp știu că și Diana, da, a fost la tine și ne-a făcut noi sinăstria. Ce alți astrologi ne-au spus despre noi, la tine a fost opusul, în sensul bun al cuvântului, și în sensul în care tu chiar ne-ai liniștit și ai spus că nu știu ce au văzut ceilalți, cu tot respectul, dar voi Exact. aici aveți de făcut aia, pentru că este benefică aia și cealaltă. Adică cu ce ne-au speriat ceilalți astrologi, tu ai venit ca o completare și ai spus, nu din ideea de a ne liniști, ci din ideea că tu ai văzut, ai citit printre rânduri. Iar pentru mine asta contează. Pentru că tu atunci când vii din acea intuiție pură și clară, da, dintr-un canal clar și liniștești omul și spui, băi, dacă tu lucrezi la aia și la aia, Chiron nu mai face conjuncție cu Doamne, iartă-mă, cu tot felul de nebunii și nu se mai întâmplă cu tremurul, da? Adică îmi place că tu faci și partea terapeutică, de dezvoltare personală. Tu te focusezi foarte mult să vezi, ok, hai să vedem unde este problema. Tot la tine am venit pentru sinăstria cu strămoșii mei, pentru că știi cât sunt eu de maniacă, da, între ghilimele, cu genograma, scuze. Iar eu în genograma mea vroiam să văd exact cu cine mă asemăn. Și ții minte că ți-am spus lucruri pe care eu le știam din channel și s-au confirmat cu ceea ce mi-ai spus tu în astrogramă. Bine, eu ți-am spus după, ca să-ți dau confirmarea. Și da, pe mine, sincer, m-a ajutat foarte mult. Ai făcut foarte multă lumină în viața mea și am început să accept astrologia mult mai mult, că ea există, că ea chiar este adevărată și că dacă este cel care îți citește cu multă etică, da? Și cu mult calm și logistică și are răbdare cu tine, cu atât mai mult profită de ocazie. Contează Deci, foarte mult, cumva, într-adevăr, fiecare astrolog, noi în România avem foarte mulți astrologi extrem de buni, cu o etică impecabilă și cu foarte mulți ani în spate de studiu și de interes pentru astrologie. Îmi place să învăț de la cei mai buni, îmi place de fapt să învăț de oriunde. Sunt încă la început, într-adevăr, dar mă simt ca și cum o fac de o viață și poate de mai multe vieți, nu chiar de viață. Și atunci, în momentul în care, bineînțeles, noi pe o vibrație înaltă putem face foarte multe lucruri benefice și bune. Pe o vibrație joasă, normal că pot veni foarte multe aspecte mai puțin bune sau pe care noi le vedem oarecum mai puțin bune. Până și un criminal în serie, dacă te uiți în harta lui, poți vedea un potențial imens. Însă el, la nivel de suflet, a ales acea vibrație joasă. Dar până și el, crede-mă, dacă te uiți în harta lui, până și el poate face foarte multe lucruri bune dacă alege să-și schimbe percepția asupra vieții, dacă alege să primească ajutor, dacă alege să fie cumva ghidat, să spunem. Și atunci, în momentul în care deschizi o hartă, păi eu aș putea să-ți spun, păi uite, Neptun ție nu știu pe unde, tu poți să intri în depresie în fiecare zi dimineața și să ieși de acolo seara. Cu ce te ajută pe tine că tu auzi din gura mea cuvântul depresie și că poți intra în depresie tot timpul? Pentru că eu îți bag în cap că tu poți fi în depresie și tu mâine chiar ești în depresie și îmi scrii, vai, chiar așa s-a adeverit cum mi-ai spus tu, eu sunt în depresie. Nu, îți pot spune că ai o oarecare predispoziție în a avea stări, să zicem, mai anxioase, stări puțin mai dificile de gestionat, însă hai să vedem ce facem cu starea respectivă, ca să nu o ducem cumva în extrem. Mie îmi place foarte mult să merg pe partea aceasta, nu neapărat pozitivă, adică dacă eu chiar văd în harta ta ceva foarte pentru tine, care are o notă puțin mai negativă, nu o să vin la tine să te mint și să-ți spun că tu ești perfect mental și ești super bine, go ahead, dă-i drumul, fă ce vrei tu, știi? Într-adevăr, etica mea, eu țin foarte mult de partea aceasta de moralitate și de etică și niciodată nu voi spune unei persoane un lucru pe care eu nu cred în totalitate în el. Îmi place să merg foarte, foarte mult pe zona aceasta terapeutică, într-adevăr.
Eu de multe ori știi ce fac? Încep o consultație, văd un aspect în hartă și pun telefonul jos cu harta. Și Și de încep acolo să pleacă vorbești. discuția și încep să vorbesc. Mi s-a întâmplat chiar zilele trecute. Am văzut o relație al unei cliente cu tatăl ei, care efectiv dădea tonul cărții maxim. Fiecare hartă are cumva o cheie, să zicem așa. Mhm. Și am pus telefonul jos și am zis: iubita mea, cum te înțelegi cu tatăl tău? Vorba aia, ce se întâmplă, doctore, știi, emisiunea aia. Și ea și-a pus mâna în cap și a zis: păi dacă intrăm acolo nu mai terminăm. Zic, nicio problemă, avem timp. Și de acolo a pornit toată discuția, ca la sfârșit, noi când am terminat ședința, să ne dăm seama de fapt și de drept că foarte multe din blocajele ei, mult mai mult pe partea aceasta financiară, veneau din relația cu tatăl ei. Și cumva ea acolo avea de lucrat. Deci a plecat de la mine știind ce anume nu merge bine în viața ei, să spunem, și Mhm. ce să facă. Mie îmi place tare mult să merg pe zona aceasta, ce facem după ce primim informația. Adică, ok, am terminat consultația, bine, gata. Pa, eu îmi reiau viața, știi? Dar nu, Da. să știi că cine ajunge la un astrolog nu ajunge degeaba. Sunt persoane care vin din pură curiozitate, ceea ce am făcut și eu la vremea Și mea. eu chiar, Tate, cum am m-am dus, spus. că pe mine mă interesa și spuneam: Anca, tu zi-mi mie acolo de copii. Și am spunea: fată, tu o să fii un astrolog extraordinar, o să fii un astrolog mai bun decât mine, tu ai să lucrezi cu copii, cu asta, cu constelații. Și am: fată, lasă-mă cu mine cu constelațiile tale, cu cerul tău și stelele tale, mie acolo zi de copii. Ei, și în 2 ore, până am terminat noi consultația respectivă, eu deja în cap mă vedeam astrolog și mă vedeam practicând channeling și mă vedeam făcând constelații familiale și a doua zi, după ce am povestit cu tine, după ce am început ședințele, m-am înscris la curs. Adică nu am ajuns degeaba acolo. Dintr-o pură, Exact. să zicem, curiozitate, eu am ajuns să-mi schimb direcția vieții într-un mod în care nu am crezut niciodată că o voi face. Adică la 30 de ani, aproape 30 cât am, eu să Mulți încep înainte. să rămână la fel, eu să încep să studiez ceva ce nu m-am gândit o viață întreagă că o voi face și să mă simt atât de bine făcând lucrul ăsta. Că ne sperie gândul, într-adevăr, ne sperie gândul că la 30 de ani eu mă apuc să studiez ceva nou, să-mi schimb cariera, să-mi schimb jobul, să-mi schimb modalitatea de a câștiga, să-mi schimb modalitatea de a face bani, de a relaționa cu oamenii, dar chiar e un moment în care se întâmplă revoluția saturniană, întoarcerea lui Saturn și vine și te scoate de unde nu ți este benefic ție pentru evoluția ta și te pune pe drumul tău. Și asta s-a întâmplat și la mine. Dar da, îmi place foarte mult să merg pe această zonă de hai să vedem ce facem, nu doar hai să-ți spun niște informații pe care mai târziu vezi tu ce faci cu ele sau dacă rezonezi sau nu cu ele. Exact. Pe românește le spui du-te și te caută, ok? Aici este Da. buba, hai vedem ce facem după, te duci la un psiholog, te duci să faci o constelație, you name it, numai du-te și fă ceva, pentru că aici nu ți-am făcut citire ca la Mama Omida și mergem mai departe să gestionăm procesul. Este foarte frumos, că dacă într-adevăr ajungi la, hai spune, nu doar la un astrolog, și la numerolog și oriunde crezi tu că poți ajunge, ești într-un punct de început, Da. e abia începutul. De acolo începe procesul și este foarte important să vezi începutul acela, că sunt mulți care nu-l văd și rămân doar la partea de curiozitate și spun: băi, am fost la un astrolog, mi-a spus aia, ok, super. Dar Exact. nu merge mai departe să se caute, că da, astrologul face o parte din terapie, o părticică, dar este începutul. Tu te duci mai departe la terapeuți special pregătiți pe domeniul psihosomatic, pe domeniul traumelor Exact. și că tot ai pomenit, că și în astrogramă ți s-a spus: băi, ai să lucrezi cu copii, ai să faci aia, channeling, nebunii. Ai ajuns la channeling, m-am luat și eu de tine și ți-a spus în channel: măi, ai să lucrezi cu copii, ai să ajuți foarte mulți oameni, ai să fii foarte bună în ceea ce ai să faci, te văd cu foarte mulți oameni în jurul tău și constelații și tot felul de nebunii. Și ea că ai ajuns la retreat-urile Dira și erai preponderent în constelații, erai mereu aleasă, era bucuria ta tu să fii acolo în fiecare constelație și să participi. Și da, Dar și într-adevăr. rețetele mele, cumva, ții minte ziua în care m-a durut capul foarte tare, mi-a trecut durerea de cap, pentru că eu
trebuia să ajung în următoarea constelație la care am și participat. Exact. Pentru că aveam de văzut un mesaj acolo, aveam de primit un mesaj și, într-adevăr, m-am simțit acasă. Chiar și la sfârșitul retreat-ului, când am povestit fiecare ce a însemnat retreat-ul pentru el, eu am și spus că m-am simțit ca acasă. De ce? Pentru că am putut să fiu eu, am putut să-mi arăt cumva partea aceasta astrologică din mine, că am povestit foarte mult despre astrologie și acolo. Pentru mine a devenit cumva parte din cine sunt eu la nivel de suflet. Deci nu neapărat că mă identific cu munca sau cu cariera sau cu serviciu, ci pur și simplu a devenit parte din mine. De multe ori țin minte că eram odată în biserică, așa că o paranteză, eram în biserică înainte să ne căsătorim și eu mă uitam la preot cum slujea și în gândul meu era oare ce zodie îi părintele? Cred că e leu. Și după aia am întrebat-o pe doamna preoteasă, zic, nu vă supărați că vă întreb, dar zic, ce zodie este părintele? Și a zis că e zodia leu. Și zic, ha, am știut eu. Ai har, aici am vrut să ajung, că tu ai har. Ai spus mai devreme că poate că ești la început, nu ești la început, tu faci asta din 10 vieți, cred că, de dinainte sau în paralel, tu ai har. Faptul că încă nu ai terminat, să spunem, cursul și tu faci niște citiri atât de intuitive, atât de profunde, atât de frumoase și vindecătoare, spune foarte mult despre tine. Și că ai menționat faptul că te-ai simțit acasă în retreat-ul nostru, ai fost acasă la propriu și la figurat, pentru că ne-a apucat pe noi întrebările să vedem Da. ce am fost eu cu, nu știu, cu Diana într-o altă viață, cu Costel ce am fost, dar cu Madalina ce am fost. Și ai Exact. început tu, Roxy, să spui, băi, dar voi ați fost frați, voi ați fost soț și soție, voi ați fost gemeni chiar, voi ați lucrat împreună și noi ne-am dat seama că, de fapt, într-adevăr, a fost acolo o întreagă familie și, datorită ție, chiar ne-am apropiat și mai mult, pentru că ne-am dat seama că suntem uniți și dincolo de tot ceea ce vedem noi ca fiind lumesc. Exact, mi s-a părut foarte interesant momentul în care cred că erai tu și Vlad, frație gemeni în altă viață, și voi chiar vă simțeați Ca ca și frații. cum ați fi niște frați gemeni, asemănându-vă atât de mult unul cu celălalt. Mi s-a părut foarte interesant să văd dinamica asta. Într-adevăr, cred că am primit foarte multe oportunități în ultima perioadă, încât eu, după ce am terminat perioada cursului, până se dă examenul, până ți iei diploma, într-adevăr durează puțin, dar mi s-a părut foarte interesant că eu, înainte să termin cursul complet, deja se deschideau uși în fața mea și am preferat să iau oportunitățile respective, tot din dorința de a învăța și de a-mi intra de fapt, de a-mi ieși din zona de confort și a intra într-un nou ciclu ce îl reprezintă viața mea. Și acum cred că mi-ar fi părut atât de rău dacă nu aș fi făcut lucrul ăla. Vezi, aici intervine liberul arbitru. Foarte multă lume în ultima perioadă vorbește despre acest liber arbitru. Ce înseamnă, de unde vine, dacă avem, dacă nu avem. Într-adevăr, multă lume nu percepe neapărat astrologia ca o știință. Se spune că este o pseudoștiință, tocmai pentru că îți folosești foarte mult și partea aceasta intuitivă. Și vezi tu, Toma necredinciosul, evident că nu e ceva pe care poți pune mâna, ceva practic, preferă să nu creadă. Dar aici, în momentul în care intervine liberul arbitru, tu știind, să spunem, tranzitele, influența planetelor asupra noastră, tu știi că poți fi într-o perioadă în care, dacă vin oportunități asupra ta, că poate ție linia destinului fix în casa carierei, să spunem, e bine să folosești oportunitățile alea și să mergi înspre ele. Și atunci aici intervine liberul arbitru, în care eu știind informația, bineînțeles, am preferat să profit de aceste oportunități și de această deschidere ce mi s-a arătat. Și acum chiar cred că mi-ar fi părut foarte rău și aș fi regretat foarte mult dacă nu aș fi făcut-o, dacă nu aș fi avut poate informația sau curajul să fac lucrurile acestea. Obișnuiesc să spun că cele mai mari capodopere se nasc din frici. Pentru că tu, în momentul în care faci un lucru, fiindu-ți frică,
rezultatul pentru tine personal, nu neapărat pentru cei din jur, va fi de un impact incredibil. Pentru că te vei simți atât de mândru de ceea ce ai realizat și te vei simți atât de validat tu cu tine, nu neapărat de la cei din jur. Și cred că pentru mine a fost un moment decisiv, acel moment în care eu mi-am asumat noua mea identitate, pentru că nu toată lumea rezonează. Mama, când a aflat că eu vreau să fac astrologie, am rugat-o să-mi spună ora nașterii și nu o mai știa 100%. Și am rugat-o să meargă la spital, să-mi afle ora nașterii. Și a zis că unde, că mă duc, că nu mă duc. Până la urmă s-a dus. A fost drăguță și s-a dus. Și asta cu mult timp înainte să încep eu a studia. Nici nu mă gândeam vreodată că voi studia. Eu doar voiam să-mi fac harta natală la Anca și aveam nevoie de ora nașterii, voiam eu să știu exact. Și mama s-a dus acolo, a trebuit să facă o cerere la spital și domnul de acolo a întrebat-o, dar la ce vă trebuie, doamnă? Și mama a răspuns, fata mea studiază ceva cu astronomie, cu astrologie, cu din astea, cu planete și are nevoie de ora nașterii. Că probabil a fost rușine să spună, am o nebună acasă care vrea să-și facă astrograma. Da, tipic. 6 luni mai târziu, eu făceam cursul de astrologie. Am manifestat mama, o să mă duc să-i spun. Mama, datorită ție. Așa este, așa este. Dar oricum ți se potrivește ca o mănușă. Chiar ai har. Chiar ai har și știi foarte bine că eu nu recomand pe cineva doar de dragul de a recomanda și am fost, cred că, prima persoană care a apelat la tine oficial și ți-a spus fă-mi acum harta în acest moment și lămurește-mă ce se întâmplă în acea perioadă. Pentru că sunt lucruri care le-am văzut în channel și vreau să mi le confirmi. Și într-adevăr, tu mi le-ai confirmat fără să știi ce am canalizat eu. Deci chiar ai har. Adică sunt rare persoanele acestea și se vede că tu nu citești harta doar de dragul de a-ți face munca și a pleca acasă sau doar de dragul de a face niște bani și la minutul 45 l-ai trimis pe ăla acasă că gata, s-a terminat timpul. Deci, da, într-adevăr este foarte important să-ți respecti și tu timpul, dar etica ta spune multe. Așa că eu, sincer, îți mulțumesc. Mulțumesc Îți tare foarte mult, mulțumesc. Sunt foarte recunoscătoare. Pot să spun că tu ai fost una din persoanele care m-a scos pe mine din zona de confort foarte mult. Chiar de multe ori vorbesc cu soțul meu și de câte ori am așa o nelămurire, o problemă, îmi zice, păi scrie lui Roxana. Tipic. Să vorbești cu mine, că ea te lămurește imediat, adică te scoate din zona de confort. Și într-adevăr cred că și profit de oportunitatea aceasta să-ți mulțumesc, pentru că influența ta asupra mea a avut un impact nu doar pozitiv, ci un impact, așa să spun, de suflet, în ideea în care foarte multe aspecte din viața mea erau atât de, să spunem, pe o vibrație joasă. Eu funcționam pe pilot automat, efectiv. Încă din momentul în care am plecat din România și m-am mutat în UK, cumva viața mea a luat așa o întorsătură, să spunem, am intrat într-o perioadă de aceasta de transformare și bineînțeles că nu a venit doar cu factori pozitivi și cu momente frumoase, am avut și eu perioadele mele, am avut și eu perioada de neacceptare, perioada de anxietate severă, de depresie severă, perioada în care mi-era frică. Deci, ca să înțelegi gândirea vărsătorului, steliumul meu de vărsător, îmi era frică. Eu mă gândeam, dacă voi înnebuni și va trebui să ajung la spitalul de nebuni, adică frica mea nu era că ceva pământesc, dacă voi înnebuni, adică, înțelegi? Și consider că în momentul în care te-am întâlnit pe tine și în momentul în care am întâlnit-o și pe Anca Moraru, la care am fost prima dată O drăguță și ea. de harta, mi-a plăcut foarte mult faptul că voi nu ați fost doar persoanele care mi-ați livrat o informație și atât, și eu urmez exemplul vostru, ci cumva m-ați susținut și după. Etica aceasta o practic și eu, într-adevăr. Chiar aseară vorbeam cu o drăguță ce i-am făcut harta chiar acum ceva timp, cred că vreo 2 luni de atunci au trecut. Și în continuare povestim, să vedem cum integrează ea anumite aspecte pe care noi le-am povestit. Și chiar aseară îmi confirma că zis că vai cu Venus retrograd ăsta al tău, că nu mă mai satur de foști iubiți, că nu mai știu cum să nu-i bag în seamă.
Da, Tipic. vezi că vine Mercur retrograd acum, de mâine și începe retrogradarea. Ai grijă ce faci acolo. Adică îmi place să nu termin o ședință astrologică și gata. Acolo se termină tot. Și îmi place cumva să... Sunt foarte multe persoane care au nevoie de susținere, așa cum am avut eu. Și pot spune că dacă eu sunt în măsura în care pot oferi acest ajutor care mie mi s-a oferit la un moment dat, eu o fac cu tot dragul, cu mare drag și chiar aproape zilnic povestesc cu persoane care le-am avut în consultații și vedem ce aspecte s-au integrat, ce ar mai fi de lucrat, cum se mai simt ele. Și bineînțeles că mi-au și validare, feedback-uri în care îmi spune, vai, s-a întâmplat exact așa cum ai spus tu. Foarte important. Trebuie să înțelegi dacă funcționează Exact, ceea ce faci, nu? exact, da. Îmi iau validarea mea. Dar tot ajutorul și tot sprijinul din partea mea a fost cu foarte mult drag și în continuare este și cu toată inima și știi foarte bine cât de mult trag eu de voi, da? Vă scot la liman pentru că văd acel potențial, așa cum îl vezi tu în harta astrologică, eu îl văd în channel și vă spun, hai, termină cu prostiile, vin încoace că uite ce femeie, ce persoană frumoasă ești. Așa că eu îți mulțumesc din tot sufletul pentru toată încrederea și ca un vărsător veritabil ce sunt și eu și ne oglindim în toată această paranoia. Exact, Noi ne-am înțeles din acest punct de vedere da. și cumva ne-am ajutat la momentul potrivit una pe cealaltă, pentru că atunci când te-am ajutat eu în channel, tu m-ai ajutat cu paranoia mea în astrologie. Exact. Mulțumesc și eu. Îți mulțumesc din tot sufletul pentru că existi, pentru toate oglindirile și pentru tot ceea ce ești și eu abia aștept să te văd pe tine ținând constelații în channel, pentru că eu când vă pregătesc pe voi, suntem la Academia de Channeling din România, vă pregătesc din toate punctele de vedere ca Exact. să puteți merge mai departe în această meserie. Și ca o scurtă încheiere, ce sfaturi sau gânduri ai putea împărtăși cu cei care doresc să exploreze mai adânc atât channeling-ul, poate cât și astrologia în viața lor personală sau academică? Sfatul meu ar fi să fiți deschiși. Să fiți deschiși spre nou, indiferent ce înseamnă asta. Mi-ar plăcea ca oamenii să încerce să uite puțin de toată această parte de credință limitativă, de toată această parte de dogmă pe care noi, bineînțeles, fiecare persoană o avem într-o oarecare măsură. Și mi-ar plăcea să văd puțină mai multă deschidere spre pur și simplu a auzi o informație. Indiferent ce alegi să faci după cu această informație, e strict alegerea ta, dar important este să încerci ceva pe pielea ta ca mai apoi să-ți poți da cu părerea. Sunt foarte multe aspecte care vor rezona cu tine, sunt foarte multe aspecte care nu vor rezona cu tine, ceea ce este perfect în regulă. Exact cum ne spune canalul, este în regulă. Și mi-ar plăcea să văd că să știi că în ultimul timp lumea, trăind acum în era vărsătorului, lumea devine din ce în ce mai interesată să se cunoască, să se regăsească și se încearcă din ce în ce mai multe practici. Atunci e foarte important să avem o imagine clară și o imagine de ansamblu asupra lucrurilor cu care noi rezonăm întru totul. Fie că vorbim despre channeling, fie că vorbim despre astrologie, despre numerologie, despre Reiki, Theta Healing, orice, important e să găsim acel aspect și îl vom găsi doar după ce încercăm mai multe sau cât de multe putem și cât de multe aspecte putem integra noi și, bineînțeles, ne putem permite. Și ca și un sfat, mi-ar plăcea să spun, fiți mai interesați de voi înșivă și nu de alte persoane. Cred că de acolo pornește totul. În momentul în care suntem conectați la noi înșine și în momentul în care ne regăsim pe noi, veți vedea că nimic altceva nu mai contează în jurul nostru. Pe mine nu mă mai interesează dacă se ceartă vecina de la doi cu soțul ei, nici nu mai aud. Pe mine nu mă mai interesează dacă azi noapte, de exemplu, a lătrat un câine toată noaptea, eu ca un peluș. Alte dăți mă enervam și ziceam, Doamne, tu câinele tău, că ți-l iau și ți-l fac și ți-l închid în cușcă. În momentul în care devenim atât de conectați la noi înșine,
efectiv nu ne mai interesează ce se întâmplă în jurul nostru și nu dintr-o notă de individualitate sau de egoism, ci dintr-o notă de armonie. Pentru că noi, la rândul nostru, transmitem o energie frumoasă și o energie atât de armonioasă încât fix ce oferim noi în univers, asta ni se va întoarce înapoi mai târziu. Exact, foarte bine spus și îți mulțumesc pentru că, într-adevăr, chiar ești un exemplu de aliniere emoțională și personală, ca să zic așa, pentru că, uite, exact cum ai spus tu, că dacă îți vezi puțin de interesul tău, da, și de o grada ta, vezi foarte clar că începi să ai liniște acolo, că te înțelegi mai bine cu soțul, că te măriți în sfârșit și te-ai dat seama că da, bă, eu chiar îl iubesc pe omul ăsta, da, și am să-i dau și lui șansa să mă iubească la nesfârșit. Pentru că până acum eu eram certată cu mine și nu-l vedeam. Exact. Și nu înțelegeam ce vroia el. Și e foarte frumos că atunci când te-ai apucat să lucrezi la tine, toată viața ta s-a schimbat. Ai început cu focusul pe tine. Ok, hai să vedem. Am început cu o astrogramă. Bun, am ajuns la terapie prin channel sau oricare altă terapie poate mi-ai fi făcut pe lângă sau nu. Exact. După aceea, ok, hai să fac și cursul ăla, dacă tot asta îmi scrie în stele că trebuie să fac, hai să mergem mai departe, să mi-ar fi benefic, nu neapărat că ar trebui. Da. Și uite, ai ajuns acum să ai o carieră deja de succes în astrologie și mi se pare fascinant, este atât de frumos și cum vă zic în channel sau la ședințele de channel, cine ajunge pe mâna channeling-ului, într-un an, maxim 2 ani, se schimbă viața. Exact, da, și eu chiar am simțit-o pe pielea mea și chiar recomand oricărei persoane care vrea, într-adevăr, să schimbe ceva, pentru că e foarte important să vrei. De fapt, e suficient inițial să vrei, să ai această intenție de a te schimba sau de a te echilibra, să spunem. Eu personal recomand o singură ședință de channeling inițial, ca să vezi impactul pe care îl poate avea asupra vieții tale. Să știi că de multe ori persoanele cu cele mai mari rezistențe sunt persoanele care vor avea cea mai mare schimbare în viața Așa lor. este. Și ajung să spună după o anumită practică, să spunem practica channeling-ului, ajung să spună, Doamne, de ce nu m-am apucat mai devreme? Așa este. De multe ori ei au schimbarea cea mai mare și ei încep să canalizeze din ce în ce mai clar și nu le vine să creadă. Exact. Dar pentru că asta au avut ei nevoie. Pur și simplu au avut nevoie să se simtă acasă, să se simtă iubiți, să se simtă primiți. Știi foarte bine starea de channel care este. Când ai intrat în channel, deja nu mai există nimic pe lângă tine decât tu și Dumnezeu. Exact. Și este cel mai frumos sentiment ever. Ai punctat un lucru atât de important prin propoziția pe care ai spus-o acum și în momentul în care ai folosit cuvântul Dumnezeu și mă bucur că ai făcut-o pentru că ne dă ocazia să explicăm poate puțin oamenilor care cred că toate aceste practici sunt atât de diferite de conexiunea cu divinitatea și cu Dumnezeu, până și astrologia, să știi că la un moment dat astrologia era foarte blamată de, să spunem, această instituție, biserica, să spunem, sau religia în sine, încât unele persoane nu realizează că, de fapt, la bază stă chiar credința. Faptul că devin astrolog nu înseamnă că eu nu mai sunt credincioasă, nu înseamnă că eu nu cred în Dumnezeu, ci dimpotrivă, mă aliniez mai mult energiei respective, pur și simplu prin practicile pe care le fac, prin ajutorul pe care noi îl dăm și îl oferim oamenilor, pentru că, de fapt, noi ce facem? Împrăștiem iubire și acceptare și ajutor. Ceea ce, bineînțeles, dacă o luăm din punct de vedere dogmatic, ne cere Biblia. Și atunci e foarte important ca oamenii să înțeleagă că nu te înstrăinezi de credința ta, nu te înstrăinezi absolut deloc de conexiunea cu Dumnezeu sau cu divinitatea, indiferent cum percepe fiecare persoană divinitatea, nici prin channeling, nici prin astrologie, ci dimpotrivă e un ajutor pe care divinitatea ți-l oferă, e nevoie doar să-l accepti și să-l integrezi în viața ta. Orice unealtă de autocunoaștere reprezintă de fapt apropierea către Dumnezeu. Poate fi și numerologie, poate fi și tarot, și psihologie, și constelație, you name it, nu contează. Atât timp cât tu mergi către zona de autocunoaștere, mergi să-L cunoști pe Dumnezeul din tine, să te recunoști mai mult, să te iubești mai mult, să te vezi mai mult.
ca să capeți această iubire necondiționată față de tine și față de cei din jur. Asta fac uneltele de autocunoaștere și îți mulțumesc din suflet că ai venit, că ai participat, că ne-ai vorbit despre asta, că am încheiat cu un subiect atât de frumos, apropierea de Dumnezeu, prin tot ceea ce facem. Ești absolut minunată și Mulțumesc întotdeauna să vă spun la toți că vă iubesc, pentru că chiar vă iubesc, deci te iubesc. și mulțumesc. Love you și abia aștept să faci parte în continuare din familia Dira, din aplicație, unde cu toții vor găsi, cei care vor participa și ei în aplicație, vor găsi o mulțime de lucruri interesante de la tine, da, pentru că noi deja am discutat și chiar este super duper ce ai pregătit. Eu abia aștept Și eu abia aștept să profit de ele. Și eu abia aștept să împărtășesc cât mai multe din cunoștințele mele cu persoanele care au nevoie. Și vis-a-vis de aplicație, mi se pare că va fi prima aplicație din România care va avea un pachet atât de mare și atât de benefic pentru Da. oameni, pentru că vezi tu, căutăm un astrolog, mergem undeva, căutăm un psiholog, mergem în altă parte, mai vrem și Theta Healing, mergem iarăși într-o zonă, numerologie, mergem în altă zonă și atunci atât de important în momentul în care în această societate în care trăim pe viteza luminii, să avem un singur loc în care să putem primi informații din mai multe zone. Deci, aplicația respectivă va avea pur și simplu persoane din diferite domenii, toate în același loc. Exact. Ai spus-o foarte bine. Abia aștept să fac și podcastul meu în care să explic tot ceea ce urmează și care este atât de frumos și toți oamenii minunați din Dira vor fi acolo, pentru că aplicația va fi doar cu cei care au trecut prin Dira, da? Prin procesul și etica de channeling Dira România. Da? Că știi că eu sunt foarte mult pe baza eticii și despre cum ne facem munca aici și Exact. despre cum tratăm oamenii în primul și în primul rând și dacă nu stă în expertiza noastră de lucru sau de studiu, trimitem oamenii mai departe. Asta este foarte important. Îți mulțumesc, Mulțumesc tare mult și eu. te îmbrățișez și abia aștept ca toată lumea să asculte acest podcast. Să ai o zi minunată și magică așa ca tine. Mulțumesc și Pici. tu la fel.